Hello, dragilor! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu! Astăzi o să vă prezint produsele pe care le-am utilizat la o sesiune de make-up și anume produsele pe care le-am folosit. Aveam nevoie să ies în oraș, am ieșit la o terasă cu soțul meu în Berăria H, mai exact la un concert cu muzică live. Cu muzică cubaneză. Mi-a plăcut foarte tare concertul. Să știți că cei care sunteți din București, vara aceasta sunt foarte multe concerte la Berăria H. Unele se plătește o taxă de intrare dacă vreți să participați, dar sunt și concerte cu intrare liberă, adică pur și simplu plătești doar consumație, să faci rezervare dinainte, să ocupi o masă și plătești consumația. Mi se par prețurile la Berăria H destul de rezonabile la preț, în comparație cu alte locații, și chiar mi se pare foarte indicat acum în perioada aceasta când este super cald afară și vrem așa să mai petrecem timp, dar și să ascultăm muzică live. Eu apreciez muzica live, așa că seara am fost la muzică cubaneză și dacă reușesc o să vă atașez și niște imagini, nu știu dacă o să reușesc să pun și un clip, pentru că s-ar putea ca YouTube să nu mă lase să atașez videouri cu concert, chiar nici măcar pentru un minut, și să fie cam greu așa să pun foarte mult, așa că o să încerc să văd ce găsesc, poate o să pun niște poze dacă reușesc, cam dacă nu, poate găsesc un clip mai mic și îl atașez la acest video. Așa, deci să revenim la produsele folosite. Cum ați mai observat în clipurile mele, și puteți să vedeți că sunt destul de multe făcute pe tema aceasta și înregistrate, eu nu folosesc foarte multe produse de make-up și vreau mai mult un machiaj din acesta lejer de vară, nu cu foarte multe produse, mai complicat, și regula este să folosesc produse care îmi plac, produse care mi se potrivesc, produse care, să zicem așa, creează un make-up natural și nu ceva foarte complicat și foarte artificial, să zic așa, care dă o latură din asta artificială. Și haideți să vă arăt exact despre ce este vorba. Sau îți creează așa o senzație din aceea de, să zicem, mască. Primul lucru și primul lucru pe care aș vrea să vi-l zic este baza de machiaj. Pentru baza de machiaj folosesc această cremă pe care am cumpărat-o recent de la Momirov Cosmetic. Este un brand pe care l-am descoperit anul acesta în cadrul târgului Cosmo Beauty. Sincer, nu știam de produsele lor, nici nu văzuse nimic pe site-uri. Este prima dată când folosesc această cremă și îmi place foarte mult. Este o cremă care hidratează foarte bine pielea, dar și protejează, și are și un miros foarte, foarte plăcut. Nu am avut niciun fel de probleme. Eu, având un ten mix cu sebum, cu tendință de îngrășare, un ten sensibil, iar ei aici spun pe prospect că această cremă conține ulei de jojoba, ulei de struguri, glicerină, vitamina E, vitamina C, alantoină, acid hialuronic și parfum fără alergeni. Mă împac foarte bine cu acest produs, chiar mi se pare foarte bun, și eu l-am luat cu 50 de lei, la un preț mai bun decât îl au ei. Pe site-ul lor cred că este 69 de lei. Dacă sunteți așa interesate să descoperiți produse noi românești, chiar vă încurajez să cumpărați produse de la producătorii români, numai de la comercianți. Chiar mie mi se pare acest produs destul de luxos, având în vedere și ambalajul și cantitatea de produs. Deci avem aici cât 50 de mililitri, un produs destul de rezonabil la preț. Dacă ne uităm la cantitate și la
să zicem, proprietăți, pentru că SPF-urile, cremele cu SPF sunt destul de scumpe și uitați-vă și cum arată, pare așa un produs luxos. Și vă recomand să îi dați o șansă acestui produs și să vi-l achiziționați, pentru că este foarte bun și chiar îmi place foarte mult și intenționez să mai cumpăr de la ei și alte produse să mai încerc. Bun, apoi, pentru că acest produs constituie și o bază de machiaj foarte bună și chiar intră foarte, foarte rapid în piele, eu în perioada verii nu folosesc fond de ten, deci am parcat un pic fondul de ten și merg mai mult pe produse din acestea gen BB cream, antioboseală, care conține o serie de vitamine, spune aici B, C, E, toate notele alfabetice, toate literele alfabetice, să zic așa. Îmi place foarte mult această textură de la acest BB cream, formula light. Evident că el are și un parfumel, adică dacă sunteți alergice la acest parfum, nu este pentru voi, dar eu deocamdată mă împac bine cu acest BB cream care are 30 de mililitri și l-am luat de ceva timp și încă îl mai folosesc, adică văd că tenul meu se comportă ok. Deși cred că l-am luat anul trecut, totuși observ că se comportă bine și e super ok. Și pe acesta îl folosesc acum, deci acest Healthy Mix BB Cream de la Bourjois. Am văzut că a apărut acum și un primer de la ei, aș vrea să-l cumpăr și pe acela să văd cum este, poate că într-adevăr funcționează bine și cu acest BB Cream, vom vedea. Deocamdată îl folosesc pe acesta și este super, super ok. Bun, pentru fardurile de ploape am folosit această paletă și anume o paletă de la Uibo, fabricată în Polonia și avem această palețică care este foarte drăguță din caise sau piersici, caise mai degrabă. Sincer, mie îmi place foarte mult această paletă. Îmi plac și culorile, îmi place cum arată, îmi plac și culorile, îmi place cum arată ca și aspect, însă, nu aș putea să spun că îmi place foarte tare textura paletei, adică ea arată foarte bine așa, foarte juicy și foarte simpatică, dar uitați-vă și voi cum a picat fardul unde a fost transferat în alte căsuțe de aici din paletă. Nu-mi place foarte mult cum se întinde praful. Cum se întinde, să zicem așa, fardul pe ploape, în sensul că migrează în toate zonele și este cam greu de întins. Și n-aș putea să spun la textură, nu sunt încântată de acest produs. Am zis că o să-i mai dau o șansă, dar e a doua oară când folosesc acest fard. Și în afară de faptul că arată bine și promite, nu știu ce să zic, ca și calitate nu este cea mai bună paletă, adică am palete mult mai bune decât aceasta. Și deși este o paletă scumpă, adică mă așteptam să fie mai bună ca și calitate, din păcate textura nu este foarte bună și pur și simplu, fardul rămâne pe piele, se migrează în diverse locuri, dar nu se așează unde trebuie, la modul că nu se așează pe piele și îți ia ceva timp ca să-ți aplici. Aș putea, din punctul ăsta de vedere, să recomand această paletă, că mi se pare cea mai extraordinară. Cred că o să mai folosesc o dată sau de două ori, după care o să parchez acest produs, pentru că na, o să fie prea mare bătaie de cap. Și uitați-vă că deja deși uitați-vă cât este de pigmentată, așa pare pigmentată, dar este o problemă cu calitatea produsului, să zic așa, nu se întinde foarte bine, adică se întinde pe masă, dar nu se întinde pe piele, după cum observ. În fine, ideea este că, da, nu este super, super extraordinar. Apoi mai avem și acest anticearcăn de la Tarte Cosmetic, care îmi place foarte mult și care acoperă toate imperfecțiunile de pe față. Adică dacă aveți un ten cu probleme sau dacă aveți niște cearcăne din acestea accentuate și se văd urât, gri și așa mai departe, acest anticearcăn este foarte bun și chiar îl recomand. Nu degeaba se spune că este cel mai bun și
este top seller pe partea de anti-char, că chiar confirm că este foarte bun și nu trebuie să aplicați foarte mult produs, pur și simplu cu o singură aplicare aveți nevoie de este suficient produs. Uitați-vă cât cum este și pensula, destul de măricică. Și se blenduiește foarte bine, se întinde foarte bine și acoperă foarte bine și nu irită ochii și mi se pare foarte, foarte bun acest produs de la Tarte. Eu o să vă las un link cu alte produse pe care le-am comandat de la ei. Comanda am făcut-o direct la ei pe site și produsele au venit din New York, adică din New York. Foarte, foarte interesantă metoda de livrare. Adică nu au distribuitori în Europa, ci pur și simplu distribuie direct din Statele Unite, ceea ce mi se pare super tare. Bun, mergem mai departe cu alte produse și să vă spun ce variantă am aici. Aici este varianta Fair Neutral. Acesta. Din ce am înțeles, nu sunt un make-up specialist, varianta de concealer trebuie să fie mai deschisă, mult mai deschisă decât fondul de ten, așa că mie această variantă mi se pare potrivită pentru tenul meu, eu având un ten alb. Bun, haideți să mergem mai departe. Avem aici rimelul acesta Lash Like a Boss, care mie îmi place și pe care l-am tot folosit în perioada aceasta. Îmi place și pensula, are și un preț bun, cu siguranță o să mai cumpăr de la ei, aș vrea să mai cumpăr și alte rimeluri. Și îmi place linia aceasta cu ambalajul ăsta așa atrăgător și, cum îi zice, pastelat și glamour, așa un pic lucios sau gen oglindă. Chiar îmi place foarte mult și ambalajul și îmi place și produsul și, sincer, la 20 de lei chiar merită toți banii. Mergem mai departe cu alte produse pe care le-am mai folosit. Am mai folosit pentru blush, am folosit acest blush terracotta de la Golden Rose. Am zis eu că e foarte potrivit pentru seară, să zic așa, mai ales că sunt și ușor bronzată și mi s-a părut că merge un pic. E o nuanță din aceasta versatilă, puteți să o folosiți și toamna, dar cred că merge și vara acum când sunteți bronzați. Și îmi place foarte mult și cum arată ca și cum este. Sunt mai mulți pigmenți aici. Uitați-vă, auriu, un pic de roz, chiar mi se pare foarte, foarte drăguț și este super, super pigmentat. Adică, ce să vă zic, este foarte pigmentată ca și produs. Și am folosit-o pe aceasta. Cum v-am mai zis, eu am numărul 03 Terracotta de la Golden Rose. Nu mai știu de unde am cumpărat-o, dacă am luat-o din România sau am luat-o din Turcia sau am luat-o din... Da, nu este made in Turkey, deci am luat-o din Turcia, cred că. Nu mai știu. Ar putea să fi luat din Turcia sau dintr-un mall ceva de la insulițe. Oricum, îmi place acest produs, l-am folosit. Nu l-am folosit de foarte multe ori, cred că. Dar am zis să-l folosesc acum, dacă tot îl am, să-l și folosesc. Bun, haideți să mergem mai departe și să vă zic ce am mai folosit. Pentru ruj, am folosit acest ruj de la Sephora, care este tot așa un ciclam din acesta, un fucsia ciclam. Nu știu, mie îmi place foarte mult și acesta, uitați-vă cum este. Adică, mi se pare la fel de drăguț ca acel iconic, ruj iconic de la ei, Red-ul acela de la 01 și acesta îmi place foarte mult. Îmi place și pensul, aplicatorul, îmi place și materia, adică și cum arată acest tub așa cu ciclamul ăsta cu particule lucioase și cu capacelul acesta argintiu. Chiar îmi place, nu știu ce număr are, că nu prea mai observ foarte bine, are numărul 27 și cam atâta, restul nu mai știu exact, dar îmi place acesta. Mergem mai departe. Să știți că am terminat cu produsele cosmetice. Acum o să vă zic așa ce produse am mai folosit. Pentru mâine, în perioada aceasta folosesc această cremă de la Frudia, pe care este o cremă coreană, pe care o tot am folosit-o de ceva timp. Este o cremă din aceasta gurmandă, deci vine să mănânci din ea, să muști din această cremă. Miroase foarte, foarte bine și lasă pielea foarte fină. Dar îmi place foarte mult mirosul, deci are un miros din acesta de fructe dulci, zemoase,
Am înțeles că este cu fructul pasiunii. Inițial am crezut că este o gutuie sau cam așa mă ducea cu gândul, dar nu, este fructul pasiunii, din ce am înțeles. Oricum, îmi place foarte mult această cremă și intenționez să mai testez de la ei și să-mi cumpăr ceva. Zice că este cu Cold Pressed Juice Technology. Jus răcit prin tehnologie. Deci jus presat și răcit. Da, miroase super. Și tot timpul folosesc această cremă. Am dat 12 lei, mi se pare că se găsește și la Express. Nu, Expert Beauty, mi se pare. Eu l-am luat din Cosmo Beauty, am dat 12 lei, dar am văzut și pe la Notino, aveau genul acesta de, cred că și pe MAG au, de la brandul acesta Afrudia, foarte, foarte aromat. Bun, pentru față, mi-am propus să termin acest recipient de la clinic, pentru că mai am foarte, foarte puțin și am mai folosit și acest gel răcoritor. Mi se pare foarte potrivit, mai ales în perioada asta de caniculă, când nu vrei ceva care să fie extrem de gras și chiar îmi place, mai am puțin din el, cred că o să mai dau o dată sau de două ori cu acest gel, după care o să ajungă la Entis. Eu l-am primit cu ocazia unui, de fapt primit, cumpărat cu ocazia unui advent calendar. Avem o variantă mini size de 15 ml, chiar destul de mult produs aici, adică m-am dat cu el de câteva ori și aș vrea să-l termin și să ajungă la Entis. Foarte bune produsele de la Clinique, mie mi se par potrivite pentru persoanele cu ten sensibil și cu tentă de îngrășare și cu exces de sebum, pentru că nu încarcă tenul, nu ți irită fața și mi se par foarte bune aceste produse de la Clinique. Și acesta este un, se numește Hydrating, Hydrating Super Hydrating Hydrating Supercharge Concentrate Moisture Surge de la Clinique. Foarte bun. Știu că au și crema în varianta maxi sau full size. Deocamdată nu vreau să-mi cumpăr, că am destul de multe produse și trebuie să mai termin din ele, deci nu am nevoie așa de multe creme. Apoi, ca și mască, folosesc această mască de la Sephora, care îmi place, în sensul că ea este foarte bună pentru ten și luminează și are vitamina C și E. E o mască din aceea hidratantă, care spune el că este un cocktail, stai să vedem ce scrie pe această hârtiuță, spun că ar fi un cocktail de vitamina C și E din origini naturale, extrase din cartofi și floarea soarelui, deci extracted from potato and sunflower, și că ar proteja pielea împotriva poluării și îi dă așa o strălucire de la această vitamina C. Îmi place cum se lasă tenul și cum rămâne tenul după ce se folosește această cremă, însă nu-mi place deloc mirosul. Mirosul, am zis, am senzația că îmi dau cu săpun de casă pe față, așa asociez eu mirosul, dar este ok ca și cremă. Dacă mă întrebați dacă aș cumpăra acest produs a doua oară, nu cred, pentru că nu suport, adică nu suport. Preferatele mele sunt produsele care au un miros așa plăcut, ori de fructe, ori de plante, un miros ceva greabil. Nu-mi plac produsele care au un miros așa ciudățel, cum este și această cremă, care mă duce cu gândul la săpunul de casă pe care îl folosea bunica. Pentru demachiere am folosit această apă micelară pe care tot o folosesc în perioada aceasta de la Garnier și care se consumă pe zi ce trece. Evident, de fiecare dată când mă demachez, folosesc această apă micelară pe care am văzut că toată lumea a cam achiziționat-o, așa că și eu mă împac bine cu ea și intenționez să
O folosesc în continuare. Apoi, pentru parfum, ultimul pas, să zicem așa, la definitivarea unui machiaj ar fi, am folosit acest parfum care mi se pare potrivit în caniculă, pentru că este foarte răcoritor și e ca și cum ai avea așa o gură de aer rece sau răcoritor, o briză din aceasta a mării, și așa este pentru că este un parfum floral cu note acvatice și note marine. Are ca și note de vârf tonuri acvatice și smeură, note de mijloc iasomie, bujor și piper roz și note de bază chihlimbar, cedru și velur. Mi se pare un parfum foarte, foarte bun, mai ales în perioada aceasta. Eu l-am luat din Duty Free. În cazul în care călătoriți, uitați-vă un pic și pe la Duty Free, pentru că mai au parfumuri din acestea rezonabile la preț. Eu pe acesta am dat 20 de euro, dar mi se pare că l-am văzut la Notino un pic mai scump sau pe Parfumo, nu știu, era ceva 150 de lei, iar eu l-am luat cu 20 de euro. Sincer, mie îmi place parfumul acesta și uitați-vă că se vede că am cam consumat ceva din el, dacă observați, adică am mai consumat. Bine, de-abia l-am achiziționat, vă dați seama că nu am consumat foarte, foarte mult, pentru că am o lună de când l-am cumpărat. O să vă las un link să vedeți și ce alte produse am mai cumpărat eu de la Duty Free, ca să vedeți exact, dar gândiți-vă că reprezintă o opțiune destul de bună și de luat în calcul, mai ales că unele produse sunt rezonabile la preț și chiar merită. Acum, în continuare, o să vă arăt produsele care au venit în cutia de la Look Fantastic și o să deschidem împreună. Vedeți că nu am deschis-o încă și ne uităm împreună să vedem exact ce produse avem aici. Eu vă spuneam și în clipurile pe care le-am mai făcut că am un abonament la cei de la Look Fantastic și plătesc pe lună 75 de lei și ei îmi trimit cam 7 produse așa pe lună. Această sumă include și prețul transportului, deci nu mai plătesc nimic suplimentar și în fiecare lună mi extrag de pe cont, nu știu, acești 75 de lei și îmi trimit produsele, care de obicei vin cu Cargus. Și haideți să vedem împreună ce produse am primit de data aceasta. Haideți să vedem, avem câteva produse așa cum v-am zis și haideți să le luăm pe rând. Și de obicei avem un produs care este iconic, adică ceva care este cunoscut, ceva care, să zicem, s-a vândut foarte bine pe piață, de la o firmă așa cunoscută, un brand cunoscut sau un produs foarte cunoscut sau care a mers foarte bine pe piață, cam asta este. Și aici avem un powder puff duo triangular. Sunt practic niște doi burăței din aceștia pentru pudră și pentru probabil și pentru fond de ten. Da, spun că sunt versatili, da, și că pot fi folosiți ca sunt tool-uri esențiale pentru un make-up kit și că poți să faci să-ți aplici pudra și să-ți blenduiești produsul pe față și spun că ar fi că te ajută să-ți creezi așa un make-up din acesta mai ușor, astfel încât să nu se vadă foarte bine particulele sau produsele cu care te-ai machiat. Și haideți să vedem acum ce avem, cum arată acestea. O să încerc să le și desfac, dar sunt foarte bine ambalate. Uitați-vă că sunt de simpatice. Acesta este primul burețel. Destul de măricel așa și moale, adică are o textură foarte fină și foarte pufuită așa. E chiar puffy acest produs. Chiar puffy, puffy. Așa. Uitați-vă cum este. Și acesta mini size, da, așa. Și cred că poți să-l iei așa, nu știu, ceva genul acesta. Uitați așa. Cred că acesta e mai micuț. Și acesta roz, care merge așa, cu două degete. Uitați-vă cum este. Foarte drăguț. Ambele sunt foarte drăguțe, foarte fine, foarte simpatice și foarte delicate. Uitați-le cum sunt. Și haideți să vă arăt și cum arată așa. Uitați-le. Amândouă sunt, sau să
le pun invers, să le pun așa. Brush Orcs. Da, foarte simpatice. Foarte moi, foarte frumoase. Și că s-au vândut foarte bine. Am văzut că aveau și pe Shane ceva similar. Bine, au apărut destul de multe produse care... destul de multe produse care copiază produse celebre. Așa, mergem mai departe. Aici, ce avem noi? Avem niște... și care se... Da, cred că și miroase. Sau nu știu, e ceva care miroase. Nu e ceva care miroase a cocos, dar nu astea. Deci aici avem aici niște facial Radiant Spots. Help exfoliant, tone and brighten. Free, safe for sensitive skin. Deci sunt niște dischete din acestea faciale, niște paduri care ajută la exfoliere, strălucire și tonifiere a pielii și este specifică pentru pielea sensibilă. Probabil că este ceva pentru curățarea tenului și energizarea tenului. Se poate folosi de două ori pe zi după curățare și spun că nu conține alcool și poate fi folosit pentru față, pentru decolteu și pentru gât. Asta îmi spune aici. Sunt drăguțe. Nu știu câte bucăți sunt aici. Parcă ar fi una sau două bucăți. Da, este un produs din Statele Unite. Fabricat în Statele Unite este acesta și acesta în China. Haideți să vedem ce mai avem. Aici avem o pudră. Așa, uitați-vă. Setting powder. Translucent. True translucent. Or translucent. Tot așa, fabricat în China, de la Loti. Este un mini size, cred că are, cât are, da, 5 grame, deci puteți să folosiți, cu siguranță să folosesc, să zicem, un powder puff din ăla cu un trio de ăsta, triangular powder puff, pot să-l folosesc cu această pudră translucidă, da, și poți să-ți faci așa un machiaj din acela invizibil. Nu-l deschid pentru că nu știu dacă o să-l folosesc acum, poate mai târziu. Apoi mai avem aici un parfum, de fapt o monstră, un sample de parfum de la Idol Parfum sau Idol. Vă dați seama că este o mostră destul de mică, de 1,2 ml. Aceasta este. Eu am și parfumul în full size, adică nu, 50 de ml l-am, așa că știu cum miroase, dar o să-l folosesc pentru poșetă, pentru astea merge. Apoi, ce mai avem aici? Aici avem un spray care se numește Morning Expert Wake Up Spray. Deci spune că... Un spray din acesta activator, care motion activated, aromaterapy spray to help improve mood and concentration. Deci dacă te simți un pic somnoros sau ai o zi din asta mai stresantă sau vrei să te destresezi, cred că acesta este foarte bun. Sincer, e prima dată când folosesc genul acesta. Da, ce să vă zic. Da, miroase a lavandă, a mentă,
Este o combinație între cele două. Mă duce cu gândul la un sirop din acela de gât pe care îl dai sau niște picături din acelea care le pui în nas. Cam așa ceva este acest spray din ăsta care te energizează. Miroase a medicament, cam asta e cuvântul. Mă duce cu gândul la un spray din ăla care îl pui în nas când ți s-a înfundat nasul sau când îl pui în gât când te doare gâtul. Cam așa sunt dropsuri din acelea mentolate pe care le iei să îți revii. Personal, nu-mi place. Sincer, nu-mi place. Cum miroase, e groaznică treaba. Adică groaznică, groaznică. Îmi pare rău, dar e groaznică treaba acolo. Haideți să vedem ce mai avem. Aici avem un produs pentru păr de la Avant. Și zice că este o cremă de păr care reconstruiește structura părului cu keratină și îl face mai strălucitor. Da. Deci spune așa că se pune, se aplică pe mână un puțin produs așa cât o alună, după care se dă pe toată lungimea părului, după ce se spală părul. Este un produs fabricat în Italia și spun că ar avea și nucă de cocos. Nu-mi dau seama. Pare că miroase sau nu, pentru că nu l-am desfăcut și nici nu-l desfac. Deci este Hair Nutri Replenish. Da, acesta este. Deci ceva care hrănește firul de păr cu keratină, cred că are și nucă de cocos. Eu zic că e ok, nu avem foarte mult produs aici, cam 25 de ml, dar este un tratament pentru păr cu keratină, biotină, din ce observ eu ca și compoziție, și coconat, deci ulei de cocos, ulei de migdale, almond. Da, o să vedem cum este. Oricum, acesta este binevenit pentru păr. Așa, și ultimul produs din listă, le-am dat așa random, este acest body oil spray, care este pentru pielea uscată, pielea senzitivă. Ar avea ovăz, ulei de ovăz și jojoba oil. Ovăz sau secară, nu știu ce e. Ia să vedem. Vreau să încerc să vedem cum este acest produs. Spune că ar ajuta să repară pielea uscată de la prima aplicare, o lasă mai hrănitoare și că are un silky finish. Asta este, da? Și avem aici, este un full size 200 ml și spune că e făcut din 98% ingrediente naturale. Și că trebuie folosit, poate fi folosit cel puțin o dată pe săptămână. Și aș fi vrut să văd cum miroase acest ulei și să-i simt așa un pic textura, să vedem cum, ce se întâmplă cu acest ulei de la Aveno. El miroase foarte bine, parcă simt așa uleiul de cocos. Acum nu știu ce să vă zic. Dar la momentul acesta când mi-am dat prima dată, mi se pare foarte... Dar este un pic uleios, adică dacă nu vă plac uleiurile de corp cu foarte mult ulei, nu e recomandat. E destul de uleios așa. Trebuie să-l întindeți pe piele. Miroase bine. Nu pot să zic că nu miroase bine. Miroase bine, dar... Și spune că ar avea și jojoba. Că este cumva... Și cu jojoba se poate face
masaj cu el. Nu dau seama care sunt ingredientele, pentru că eu simt miroase foarte bine, dar eu parcă simt și nuca de cocos, adică nu simt ori este o confund cu jojoba. Oricum, ca și miros, miroase bine, sincer. Am crezut prima dată că este nuca de cocos, dar se pare că este jojoba. E destul de uleios așa, nu știu ce să zic. Vă dați seama că dacă veniți de la plajă, vă puneți uleiul ăsta, vă și încingeți cu el. Și cred că dacă ai o piele extrem de uscată, atunci acesta este foarte, foarte potrivit. Haideți să facem așa o recapitulare a produselor care îmi plac mie cel mai mult. Cel mai mult și cel mai mult dintre produse pe care le-am primit. Așa, la prima vedere, cred că sunt aceste pufuri din acestea de pudră. După care, evident, o să fie și acest produs de la Idol care îmi place, dar deja l-am și nu este o surpriză pentru mine. Apoi s-ar putea să fie și această pudră, care îi văd așa utilitatea în anumite momente. Vom vedea și cum se comportă, dacă este strălucitoare sau nu, nu-mi dau seama cum este. Apoi, cu siguranță, și această cremă o să o folosesc. Cred că o să folosesc și aceste, și îmi plac și aceste paduri, dar să vedem cum sunt, da? Și apoi este ultimul, acest produs de la Aveeno. Ce nu-mi place, cu siguranță nu-mi place, o să fie acest spray. Acest spray nu-mi place. Iar al doilea produs, să zicem, ar fi și spray-ul ăsta de corp, pentru că mi se pare foarte uleios. Super uleios, așa. Super, super uleios. Și nici asta nu pot să zic, adică eu cred că acesta nu o să-l folosesc deloc. Iar uleiul, nu știu dacă, cred că așa, când și când, nici nu știu când. Dar el miroase bine așa, adică văd acum, nu s-a schimbat mirosul, miroase bine. Dar v-am zis. Cam aceasta a fost cutia. Sper să, deci câte produse am avut aici? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 produse. Deci 7 produse, v-am zis. 7 produse. Și avem 2 produse în full size. Adică avem powder puff-ul și cu uleiul de corp sunt în full size. Și celelalte sunt în mini size-ul. Cam acestea au fost comenzile și, de fapt, cutia de la Look Fantastic. Vă mai aștept pe canalul meu și cu alte informații. Evident că cutia asta o să se ducă la reciclat. Vă aștept pe canalul meu și cu alte informații. Vă doresc o zi minunată. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și în cazul în care doriți să dezvolt acest canal, am rugămintea să-mi dați un like și un subscribe. Așa cum v-am mai zis, o să vă pun în descriere comanda de la Tarte, dacă vreți să vedeți ce am mai cumpărat de la Tarte, să știți. Și cea de la Duty Free, cu ce produse am mai cumpărat de la Duty Free. Vă doresc o zi minunată!